Legenda spune că, odinioară, toți copacii își păstrau frunzele de-a lungul anului, chiar și la vremea iernii. Dintre aceștia, numai bradul a rămas până în prezent verde și în anotimpul rece. Într-un an, în apropierea Crăciunului, o micuță pasăre n-a mai putut să zboare spre țările calde, pentru că avea o aripă frântă. Tremurând de frig, ea s-a adăpostit în frunzișul unui stejar foarte mare și bătrân. Pleacă de aici! O să mănânci toate ghindele! Și bătrânul arbore a alungat-o. Micuța pasăre s-a îndepărtat. S-a ascuns între ramurile unui fag foarte stufos. Să nu cumva să rămâi aici. O să-mi zgârii toate crenguțele, i-a ordonat arborele mare. Speriată, micuța pasăre a scăpat și s-a ascuns în mestecăniș. Eu nu te vreau aici. Știi că îmi murdărești crengile. Eu sunt cel mai frumos arbore din toată pădurea, i-a spus mesteacănul. Respinsă de toți copacii, micuța pasăre s-a culcat pe jos ca să moară. Vino, micuțo, vino! Acolo, foarte aproape, un brad îi tot făcea semn. Înghețată de frig, micuța pasăre s-a târât spre arborele cer drăguț. Aici să nu te temi de nimic, eu am să te apăr. Și așa a venit ajunul Crăciunului. Un vânt îngrozitor a început să sufle pe deasupra pădurii. Toți copacii și-au pierdut în acea noapte toate frunzele. Singur, bradul a rămas verde, pentru că el a primit-o pe pasărea cea mică. Apărată de brad, micuța pasăre s-a vindecat ușor-ușor și la primele raze ale soarelui i-a zburat. Din acea zi, bradul este copacul Crăciunului, generos și protector în jurul căruia și noi ne reunim și devenim puțin mai generoși. Mulțumesc!